Știu că o problemă pentru cei care produc în România este legată de produsele astea care vin din afara țării. Sunt multe mărfuri venite din afara României, care creează de multe ori o concurență neloială. Un producător important pe piața europeană este Polonia, dacă ar fi să ne referim doar la cei din Comunitatea Europeană. Dar bineînțeles că pe lângă Polonia mai sunt și alte țări care aduc aici în România diferite produse. Cât de greu e să concurezi cu producătorul polonez? Foarte greu. În mod deosebit la producția de mere. Și la măr. E foarte greu pentru că spre deosebire de statul român, statul polonez ajută foarte mult producătorul intern prin două măsuri foarte clare. Îi asigură desfacerea, și îi finanțează prin ministerul producția. De exemplu, în Polonia, în supermarketuri, la noi încă ne o teamă de infringement extraordinar de mare, în Polonia sunt în supermarketuri produsele poloneze, prezentarea lor este mai mult dublă decât prezentarea produselor din alte țări. Și sunt încurajați și sunt obligați ca supermarketurile să afișeze și să pună la raft produse poloneze. Dar vorbim de Polonia, vorbim de Franța. Franța, în toate supermarketurile, este deviză mare. Cumpărați și consumați produse franțuzești. Acum am văzut în Cehia. Guvernul ceh obligă supermarketurile să comercializeze în primul rând și în proporție foarte mare produsele cehești. La fel în Bulgaria. Și v-am dat exemple din această parte. Mai au o problemă. De exemplu, producătorul polonez de mere cu care concurez eu, lui surplusul de producție ajunge în România, pentru că producția, ca să-și asigură profit și să-și acopere cheltuielile, este cumpărat imediat în Polonia. Și au prioritate în piața proprie. La noi nu există această prioritate în piața proprie, fiindu-ne teamă de un eventual infringement cu Uniunea Europeană. Eu aș plăti chiar o amendă, numai ca stat mi-aș asuma asta, numai ca să ajut și să promovez produsele românești. Produsele românești sunt mult mai sănătoase decât produsele de afară. Și vă spun, în Turcia, de exemplu, produsele turcești nu au niciun control asupra pesticidelor. Și vin produse turcești cu pesticide, cu conținut de pesticide foarte mare, nesănătoase. Ale noastre nu sunt atât de pline de pesticide. Se lucrează și la noi cu o anumită limită și în limita normalului și normelor impuse de Uniunea Europeană. Noi avem laboratoare, avem posibilitatea să controlăm produsele și vă repet, în România sunt norme europene care sunt respectate întru totul și produsul românesc este mult mai sănătos, de exemplu, decât produsul din afara Uniunii Europene, în speță Turcia. Cât de tare v-a afectat criza asta legată de COVID? Cât de mult v-a bulversat activitatea? Criza de COVID a dus la scăderea comenzilor, supermarketurile spunând că nu sunt vânzări. Probabil că românul astăzi își economisește altfel banul, consumă mai puțin și comenzile în ultimul an și în ultimele luni au fost cam la jumate. În anul 2020 pe care l-am încheiat, au fost undeva la 50-60% din comenzile anului 2019. O scădere a activității cu 40-50% față de anul 2019. De aceea e și greu să te descurci și de-aia vorbeam și de o capitalizare. Criza de COVID a dus la, nu știu, ori românul nu mai are bani, ori românul este foarte atent cum cheltuiește banul, ori românul nu mai aruncă atât, pentru că din produsele consumate în piață, deci omul când se ducea la piață, se aruncau foarte mult, 30%, 40% aruncau. Acum probabil că este foarte atent la ceea ce cumpără numai cât e necesar și consumă foarte mult. Este o scădere a nivelului de vânzări.